cei care citesc vor conduce cu cei care nu o fac. Da, este un proverb foarte popular, dar pe care foarte puțini îl pun în practică, și anume cititul. Această acțiune te duce pe tine de la un nivel la altul mai sus. Te ajută pe tine să evoluezi. Îți dă cunoștință, îți dă idei, îți dă anumite abilități teoretice pentru a le pune în practică. Anume, tu când citești, tu înțelegi niște lucruri pe care nu toți le înțeleg. Tu, citind, afli termeni noi cu care poți vorbi în societate, cu care tu poți să creezi noi teorii, poți să creezi noi soluții pentru a rezolva anumite probleme care sunt în societate. Cititul, nu în ultimul rând, te ajută pe tine să-ți dezvolți cunoștințele despre lumea în care tu trăiești, despre societate, despre oameni, despre tine. Și anume, nu în ultimul rând, vocabularul tău este mult mai puternic. Tu cunoști mai multe legături între cuvinte, mai multă informație care se leagă între ei și tu îți creezi o imagine vizuală clară, puternică, care te ajută pe tine să trăiești mult mai ușor, să înțelegi mult mai bine cum te curg lucrurile în zilele noastre, cum oamenii sunt schimbători, cum ar trebui să mergi la muncă, dacă ar trebui să mergi la muncă, de ce trebuie să iei bani, cum ar trebui să gestionezi banii, și anume toată asta e informații pe care tu o citești. Fiindcă auzând este puțin peste 10-20% plus minus din ce tu și să iei informația din auzit. Dar citind, tu ești concentrat, tu începi să faci o analiză, tu nu înțelegi ceva, dacă citești în limbă străină, tu începi a traduce, tu începi a te clarifica cum, de unde și până unde. În timp ce tu, privind un video, nu prea îți dai interesul atât de tare, fiindcă acolo ți explică, dar nu tu îți dai interesul, tu să înțelegi, tu să vezi cum și de unde s-a luat această teorie sau de unde s-a luat această idee de carte care a scris autorul sau această informație pe care a scris autorul. Ideea e că cititul îți aduce doar beneficii. Singurul minus la citit care este făcut în exces îți poate distruge vederea. Dar asta practic nu se întâmplă în zilele noastre. E procentaj foarte puțin de oameni care pot avea acest efect de la citit. Majoritatea nu citesc. Și rău fac. Dar tu, dacă vrei ca să nu te mai recunoști pe tine, da? Să devii o persoană mai puternică, mai inteligentă, apucă-te de citit. Fiindcă începând să citești azi, măcar câteva pagini, ceva informațional, trebuie să ai grijă și citești. Așa că caută cărțile care tu crezi că pe tine o să te ajute să te dezvolți, o să te ajute să-ți dezvolți abilitățile tale de comunicare dacă tu ai nevoie, de gândire. Creează-ți o imagine puternică, cum am mai spus, și trăiește bine, fiind deștept, fiind inteligent. Cititul te va ajuta asta să faci.